mai le deamă copiii ăștia. Da, sunt sătulă să spun la ce intră acest lucru. Sunt sătulă. Deci, să nu mai zică că vine Antonio și face rău singur. Dar să nu mai zică că face rău. Sunt sătulă să zic, mama, sunt sătulă să zic. Sunt sătulă să le zică și Antonio. Nu vreau. Nu vreau, dar e normal. Dacă tu... uite, de exemplu, la botezul ăsta, când am fost la botez, să spun ceva, lucruri care le-au făcut oamenii de la botez, da? Sunt care erau și niște tineri care beau Coca-Cola, da? Dar au luat sticla după masă și au pus-o jos și își puneau un pahar. Antonio, la un moment dat, mi-a cerut Coca-Cola. I-a zis, mama, nu ai voie să bei Coca-Cola că te agită, și el a înțeles pentru că nici lui nu-i place agitația aia. Dar oamenii aceia au înțeles, tot respectul meu, ferească, Doamne, le mulțumesc de tot sufletul, nu era obligat să fac așa ceva, m-am simțit și eu prost. Dar ei a zis, nu te preocupa, stai liniștit, ca să fie Antonio bine, asta nu este nimica. Deci, ca să fie Antonio liniștit, a zis, asta nu este nimica, punem sticlele jos, care-i problema? La botez, mamă. Nu s-a pus pe masă Coca-Cola. Înțelegi? Fina nu a luat nici măcar o prăjitură cu ciocolată în ea. A zis, n-aș, dar de ce? Că sunt o grămadă de prăjituri bune și cu alte cremi. Stai liniștită că iau cu alte cremi, dar de ce? Dacă e Antonio una din greșeală și mănâncă după aia să mă simt eu rău că Antonio e să... Deci oamenii dacă vor pot, măi. Oamenii dacă vor pot. Dar eu nu înțeleg pe ăștia care au copii la fel. Și după aia vă uitați că sunt copiii voștri agresivi, v-a dat peste mână, v-a făcut rău. Păi cum să nu fie? Antonio mai este așa și fără să consumi, dar să mai consumi. Eu nu înțeleg, bă, frate, bă, nu înțeleg, eu nu pot să înțeleg societatea asta când o să schimbe odată. Când o să fie odată... Bine, pentru ce mă vă plătește ea de la Coca-Cola? Vi le-a dat gratis, mă, măcar, dacă le-ar fi dat gratis. Și dacă îmi dă gratis, nu le iau. Nu le iau pentru că noi consumăm. De când eu am văzut ce face această băutură, pentru ce e bună, că e bună doar pentru curăța WC-uri. După părerea mea. Tu n-ai voie la Coca-Cola și nici ciocolată, Vero? Du-te, mă, de aceea. Du-te, mă, de aceea, că dacă te obesc așa de mult. Nu, mie? Nu mai dor cu tine că mă trezești dimineața. Mă trezești dimineața, stă pe capul meu dimineața. La 4 e trezit. De la 4! Nu e posibil așa ceva.